tuturor și bine v-am găsit la un episod de 2, primul. Salut, like și subscribe. Ani, ia cheița și bag-o în găuri. Cum zice jocul? Da, ok. Ia cheița. Ok, nu iau bani. Ani, te du yoga, așteaptă-mă. Ia chemă cheița. Nu știu să te... Ok, Ani. Încerc. Ai luat cheița? Păi ia-o. Nu știu să joc 2. Ha. Păi ia cheița asta. Am luat-o eu. Nu... Ok, eu deschid eu și Ani nu știu să joacă. Nu bănuți. Eu iau bănuți. Vii? Ah, ok. Ok, asta o să fie un video mai... Fică. Nu-ți fie, mă. Ți-e fică de Iași. Da, haide. Ușa te iei. Da, ok. Luanii e fică să joace 2. Să mai fiu și atent că poate dau de chute. Bănuți. Ok. Ușa 005. Ani, așteaptă-mă că vreau să iau aici bănuți. Am găsit o bichetă, Ani. Ajută-i. Îți zic eu când vine Iași. Și să te ascunzi. Ușa 6. Ok, nu mai înțeleg. Bine. Ok. No, acum, Ani, caută. Eu iau banii. Tu nu te du, ok? Că eu colectez. Bine? Stai că acum scrie. Yes, ok. Stai că am atat un bănuț. Așa. Mă duc la... Asta e o ușă de aia. Uite asta. Să iau bănuții. Adică îmi vine așa, nu o să mai scrie pe chat. Ce-au căutat? Ce-ai, mă? Da, haide, Ani, unde ești? Ok. Haide. Uite, hai la ușa 8. Nu te uita, aceea. Uite-te jos și nu te uita la ochi, bine? Au, m-am uitat. Gata, poți să nu... Haide, vino, că am deschis ușa și nu mai... Din ce... No, Ani, hai cu mine că te învăț ce să faci aici. Hai jos. Și caut o manivelă. O manetă sau ce-o fi aia. Caută pe aici, acolo noi. Caută. Sau ca... Ce? Manivelă? Nu, eu știu cred că unde e. Uite-o. Uite, Ani, trage de ea. Trage. Nu, haide și acum mai mergem și s-a deschis. Bine, ok. Bine. A doua zi. Un lac. E întunecare. Ține-te după mine că nu o să apină. Ok. Gata. Vine ea și ascunde-te sub pat sau în dulap.
cu amândouă, așa. Bun. Bă! Am luat lumânarea. Ce m-am speriat. Chestia asta scris. No, Ani, haide. Pus. E pusul. Ușa 14. De 5 minute mă joc 2 cu Ani. Nu știu cât pot să scriu. Cât pot să mând eu sigur că Ani nu piace. Stați-mă. Ok, aici sunt mănuți. Să ne haideți după lumină. Uite. Că la mine au venit, trebuia să te uiți la el. Mi s-a speriat. Eu, nu că eu. Uite-te! Ani, uite-te în piejur când dau spârți. Fii ce m-am speriat ei at. Ok. Ani, când auzi spâns, uite-te ca să te uiți la el, bine? Da? Că ai puțină viață. Bine. Când auzi spâns, uite-te! Ani, am uitat. Bă, ce? Ok, n-am. Deci, Ani, om uit. Bă, Ani, m-ai auzit? Bă, mi-e frică, bat 2 ani. Te bat 2 ani. Ok. Ani se uită la mine acum. Minim crucea, că vreau crucea, că foarte importantă crucea. Vine Iași. N-am dulap. Au pâlpâit în lume. Embuș? Tu ești? Ok, Iași de obicei nu face așa, credeam că e embuș sau halt. Doamne. Eu știu at Boian ai grijă. Ok. M-am speriat un pic. M-am dus pe ușa 22, nu știam că cu ușa corect. Ușa 24. Ce scrie? Mi-e frică și dacă nu mă joc. Și dacă nu mă joc.
Bevani, ce să zic. Abonați-vă la doi. Bă, fiată. Noi pe mai aici și cu asta. Bă, vreau să iau bănuțul. Gata, fiată. Da, cam nașpa. Ok, mie cam frică că nu văd nimic. Și nu o să iau bani. Deci, mă. Unde-i? Deci, eu cred că aici rămân, dacă nu se luminează. Gata. Ah, da, știu bine. Da, luminează de obicei unde e cheia. Și cheia unde e? Acolo e o ușă. Nu, dacă nu se luminează, vă garantez că eu nu mai reușeam. Dacă nu se luminează. Poate să fie chiar și pe jos. Ma, ce nux. Ok. Și întrebare. Întrebare de 100 de puncte. Unde e cheia? L-o speriu și dacă nu mă joc. Mă speriu dacă nu mă joc, că nu prea știu eu să citesc așa. Ok. Bă, nu găsesc cheia, vă zic eu că sunt. Nu găsesc o cheie. N-ai scris mă nimic. Până un pic pauză. Bă. Nu mi-a zis că a văzut ceva, că... Ce? Ok, am destul de mulți bani și cheia nu o găsesc. De obicei luminează unde e cheița. Dar eu nu o găsesc, fii atent. Mi luminează ușa, dar nu e acolo. Îmi fac de is. Nu găsesc. Uite-o, mă! Bă, ce aș da mă sperie... Ok, te sperie sketch. Puteți să dați înainte dacă v-ați plictisit, că am stat eu aici. Că a fost destul de greu, sincer. Ușa 28. Okay. Bate cineva la ușă, cine e? Cine e Iași? Iași. Iași. Am la Netflix Cube Goi. Am putea să zic Ani e Netflix Cube Goi. Ca să înțeleg. Da. Pe YouTube. Ok. Iași. Ai dat de ușa ghișită. Că mă duc. Și tu? Ok. Ia. Ce faci, mă? Ok. Așa mi-e speriat. Așa că abonați-vă la mine. Așa că abonați-vă la mine. La ce ușă credeți că ajungem? Păi să vă uitați până la sfârșit. Băi, aici vine Iași. Să fac 100 de abonați.
ok. Cred că adică ochii mai. Da, de-aia. Ani nu mai vede. Nu mai se încărca. Bun, Ani se uită la mine. Bun, nu știu de ce am zis asta, dar uitați-vă mai departe. Ok, e foarte stresant. Că, na. Dar e simplu așa știu eu. Ok. Mama mia, credeam că e tot în față și acolo. Ma, nu. Ok. Doamne ferește. Am dat de... N-am eu e-mail ușa. Cam atât. N-am e-mail ușa. Bă, și cât de simplu e ea. Atât a fost și vlogul, dați like și subscribe. Pa!